la un nou episod. Știu că nu mi iese intro ăsta, dar asta este. Welcome to the 10 question parkour. Only break clay, no cheating. What? Do not have fun. What the fuck? Give me a shout out, please. Bravo, bă. Bine că ai făcut-o. De ce Microsoft? De ce? What? De mere, bă, de pluș, de nu știu. Întreabă-i pe ei. Deci, vă zic de acum, eram sigur. Mor. RIP, Ștefan. Cum ar mai fi fost una să cad direct în... Mamă, ce mă enervează focul. Așa, bus. Stinge-te, băga mea, așa ca în tine. Sărituri de 2 blocuri. Deci, da. Îl uros din toți ficații mei pe omul ăla care a creat harta asta. Mă pune să minez, bă, da? Și acum, da, exact, acum iau tot cleul. Da. Ei, din cauza că Microsoft vrea mulți bani. Vrea bani. Asta e traducerea. Ori le place plăcinta, cake, nu știu cum se traduce. Ce dracu scuburile astea? What? Ce scuburile astea? Ciudat. Ce naiba -i? Habar n-am ce pickaxe să trebuie. O întrebare. Oh my god! Deci, bănuiesc că trebuie să fac un crafting. Merge să sparg. Asta o să fie fucking ciudat. Ok. Deci, da. Serios, atât a fost toată harta. Atât toată harta. You kidding me. Deci, cred că ăsta glumește cu mine, frate. A fost o țăr de parcurs, frate. Asta-l făceam în 2 secunde. Și aici ce naiba-i? A, da, gaură, ieșire din lume. Da, bravo, fra. Inteligent, băiatul. Ce vrei să zic? Așa, să rău. Uite și acolo niște porci, da, fra. Și ca să fiu mai șmecher, mă duc pe aici, frumos. Ce n-ai, bă, ce faci un parcurs acolo și întreb de ce Microsoft a cumpărat. Da. Give me shout out, da, please, bla bla bla, maybe the in master. Deci duceți-vă acum pe contul lui de YouTube la ăla și dați câteva rapoarte din alea șmechere. Deci porcăria asta mi se pare o porcărie. Asta nu știu care-i faza cu el.
Să tacă, îi zice lui maică-sa. Nici nu mi l-a mai dat. Da. Ba nu mi l-a dat. Nu, ca să știe și el. E căcatul de un master. What the fuck, ce nume. Dă-te dracu. Vine să fac asta. Pac. Stau așa. Sparg asta. Mai bine pun un semn gol decât să pun semnul ăla acolo. Trebuie să dau fovul la maxim, cum ar veni, că mă enervează. Și da. Până atunci mai facem o leacă parcurul ăsta. Bă, parcurul a fost șmecher, mai ales cu bloacele astea și cu chestia asta dacă cazi în graniță. Da. Și chestia asta. Chestia asta. Așa, ușurel. Da. Dar tot nu înțeleg ce cu chestiile astea. Zici că e un bed, nu cu obsidian, combinat cu nerac. Ok. No. Eu o să închei episodul aici. Eu am fost Ștefan. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!